Bună ziua, oameni buni, și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de Smite. O să joc cu Bilona împreună cu Phineas 77. Probabil o să car, pentru că Bilona... Bă, îți place rama mea? 30 de FP-uri i-am dat abia. Doamne, cât de puțin am jucat. Bă, mișto skin-ul ăla Space Monkey, Hunbaț. Și Kurnos. Praf. Ești, nu știu, Kurnos doar ult al face. Cronos prost. Sper că nu pic cu Cronos, pentru că eu sunt făcut să rezist până dau destul de MG, dar nu pot să rezist dacă își dă heal. Și comodul nou Dual Siege. Bunny Hop. Bă, vrei tu TMG-ul? Sigur? Da, să mă gândesc. Hai la DMG-ul lor atunci. Facem invade. Da, mergi. De ce a lor? Pentru că vreau și eu DMG. Oh. Ce aici stau? Asta e mana. Știu, dar stau aici. Sunt în perete. O să mă vadă nimeni. Ești albastru în ceva verde. Dacă erai negru mai ziceam, dacă nu foloseai skin-ul. Da, eu skin-ul ăsta l-am primit gratis cu Overwolf-ul. Foarte mișto. Tu ai dat și bani. A, păcat că luasem pe făniri. Dar nu, era 75 de gemuri, era reducere la toți. Și eu De la moca. 100. Stai mă, bă. Useless kid, stai nemișcat. Ne văd ăștia. Se aude bătaie ăștia. Așa, Hai dacă am vrut să le iau. lasă pe Belona să care. Hai lua, ia ce buff e ăsta. Ce am dat? Ia atac speed-ul dacă l-au făcut. L-au făcut? Ne, duc în bază. Nu, stai bă, ajută-mă să iau camp-ul, bă. Să ne vină Cronos. Că eu sunt dead. Dau cu ciocanul în gură. Fui. Lasă-mă pe mine să iau pe ăsta. Ce vrea să iau? Băgăm în ciocan. Le dăm cu ciocanul. Eu nu sunt toporceanul, eu sunt ciocanul. Hammeranu. Eu cred că e cu hund bază. Maimuța. Bă, e bine că am făcut First Blood-ul noi. Gold bonus, tu 200, eu 400. Văd că tu ești cu hund bază. Belor. Deci, mi l-ai luat. Cum? Mi l-ai fucking luat. Cum? Serios, deci merge. Luat. Da. Cum bă? Tipul care l-ai avut Se stachează, adică? nu se stachează. Îți dă înapoi timpul normal, care e ăsta. Și gata. Lasă că te ajut eu, vin, fac ganguri. Bilona e făcută pentru ganguri. Da. Gata, vine Belona și te ajută. De ce? Că acum să-ți bau la tu în bază.
Păi și ce? Apuc să ajung la el după ce l omor pe ăsta. Că tu te bași pe el și îți las Cronos, kill. cred că asta merge la bază, Cronos. Da? Că și-a dat puteri. Și mana. Minionii mei pușează lei, nu au niciun stres. Eu mă prind prin jungle. Las moștii ăștia din jungle să uite sub fustiță. Uitați-vă, yeah! Hai mă, așa, pușează fraiere, pușează, că sunt jungle. Doar nu o să vin pe la spate și o să-ți dau rectul, nu? Cronos în noi și mă poate lua cu puteri. Dar dacă mă bag cu puterile mele, Vino! No! spățite. Du-te că-l faci, du-te! Bă, mă lași. Păi da, ăștia fac gank-uri, că au văzut că o să car. Bă, la e pe lane la tine? Cronos, da. Păi cum a ajuns la mine pe lane și după aia înapoi? Cine? Cronos. Tot nu. N-a venit pe mine la lane, bă? Nu! Ce s-a părut? Păi de ce nu am de mece în spate când ăla era în față? Cred că și-a dat un baz maimuța. Hai, da. A, are maimuță, e bine de știut. Eu m-am speriat și am fugit, că puteam să-l fac pe fraier. Nu știu dacă o fă maimuța eu. Nu știu doar care o putere. Are level 9! Și a și murit. Eu am și level, și eu am level, da. Eu am 8. Dar tot, tu ai viața mai multă. Da, de mece mai puțin. Facem Siege Master-ul? Da. Îmi dau un pic cu ultă pe el și îl săpăcesc. Nu, să urmezai și l-aștept pe ăsta. E mai bine dacă putem cu bază. Limită. Bă, cred că am nevoie de gank. E bun ăsta. Să-l omori. Da, era să mă moare. Păi, ba nu, Ba da, era să mă moare. Hai să facem Siege Master-ul. Te descurci pe lane tu? Da, nu mă atinge. E prost, e mage, are range. Dacă aș fi eu mage, l-aș fi omorât deja. Nu mă bag. Hai pe Siege. Dacă ar fi mișto să-l facem la levelul ăsta. Îi dau 109 de meci. Dau 90, 50, 90. Dar 109, da. Nu-mi dau nicio critică la. Mergi la bază tu. Bă, hai pe left să pușăm. Hai să pușăm că avem... Vin! Dau și puterea una. Asta că pot să... Așteaptă. Acum. Se ferește, de asta e greu să-l bat. Apoi, cred că... Și se ferește de 2, care e cel mai puternic. Pleacă. Hai, ia-l. Da, ia. Cum zici tu acolo? De ce mi se lachează și de ce dă ăla pe mine? Dădea turnul pe mine, nu dădea pe Juggernaut. Nu, Juggernaut, report. De ce nu văd Juggernaut-ul? Și ăsta, Imediat avem și noi încă unul.
Au și ei. Fuck. Respawn. Bă, dar ar trebui să pot să mă teleportez și la Jackerul lor. Direct să-i dau rect. Da. Am vise. Da. Vezi că fac Juggernaut. Dacă nu dă în mine. Bine, și dacă nu e vreun $5 pe lângă el, pot. E humbaț aici, 1v1, all story. Nu mă, 2v1, nu vreau. Nu vreau, mă. Nu vreau. Sus pula mea, ești la mine în turn. Ai cumva o poțiune de heal? Dar oricum nu poți să dai pe mine. Vreau să dau pe tine poțiunea de el. Și am văzut că ți-ai dat-o. Hai te drec, bă mă las. Eu sunt dead. Nu are milioane. De ce nu știu? Bă, frate, deci humbața mă prinde prea ușor. Aia mă urmăresc, urmărire periculoasă. Nu înțeleg cum ne bat ăștia. Eu le-am făcut invade-ul, i-am făcut GG easy. Bă, ai văzut cât a scăpat un bad? Low din turn. L-a lăsat turnul low. Că a intrat pe mine. Știu. Puteai să te întorci pe el, dar nu știu dacă rezolvai ceva. Dar nu, că m-a omorât Cronos când a venit. Eu filmam în 50 de frame-uri. Păi, ok, decent. Bă, dar humbață-l are scor mai prost ca al meu, de ce mă bate? Dar, cred că are far mai mult. Eu am 1 cu 2. Du-te și ia DMG-ul. Are level 14. Eu am 11. Am 13. Eu mă duc să le iau DMG-ul. Ia-l pe ăla de aici, bă. Da. Bă, și așa o să fidezi. Deja fidezi. Și eu am scor de căcat. Și o să merg pe lângă el. Am level 12. Trebuie să-l fac pe prost. Hai! Vino pe left după. Vino pe left. O ai? Vin, dar de ce? Am întrebat. Să-l batem pe prost, îi facem gank. Apa. Nu! Unde s-a dus? Du-ți Cronos-ul, mătii! De ce dau pe master? Mă las, acum n-am puteri. Fugi. Ultimata, dar nu mă rezolvă. Rebe. Hai să mergem amândoi pe right sau pe left. Pe right. Gata, am revered. Hai să mergem amândoi pe right. Hopa, un baz. Hopa amândoi. Hopa. Mamă, dacă exista, îi făceam. Da, cum? Și-a dat ultimata un baz? Mi-a dat Cronos. 2 palete. Deci tu doar 2v1 pot, ăștia. Băiet, asta am vrut să dau și eu. Deci când ai dat tu... Cam atât a fost. Urăsc jocul ăsta. Urăsc modul ăsta. Și-am dat surrender. O zi bună, dați like, subscribe, merită. Nu dați. Mă dați. Nu. Te bat. E un prank. O zi bună.